sunt un fost vameș în Vama Borș și cred că e momentul să vă zic niște lucruri. Știm cu toții că la Vamă nu se trece din salariu, să o dăm pe aia dreaptă sau să dăm dreptă, știți că mai glumeam noi până în 93. Când a venit Blaga, director la Vama Oradea și ne-a strigat sistemul, ce mai. Sistem adică totul era organizat. Vameșul nu se întâlnea el direct cu clientul, totul se făcea prin comisionarii vamali, știți? Și dreptul era drept. Și la acte în regulă și la cele mai nu prea așa, adică procent, că nimănui nu-i convine să stea cu transportul 2 zile în vam. Că asta înseamnă bani pierduți, mă rog. După 93 a început ăsta să taie și mulți am cam rămas numai la salariu. Pe scurt, dom'le, vin alegerile și acum ăsta vrea să vină la București. Așa că eu vă zic, nu-l votați pe Blaga, că vă strică sistemul.